Deals EMAG. Nu prea m-am înțeles cu tata, dar uite cum se întoarce roata. Tata era prea cu picioarele pe pământ, dar asta îl făcea să se țină mereu de cuvânt. Abia când am avut copii am înțeles ce a vrut a spune cu o promisiune e o promisiune. Alege creditul de nevoi personale pentru promisiuni ținute cu dobândă fixă de la 7,9%. CheckBank. Profi e mereu aici, cu prețuri mici, mici, mici. Acum înghețată Corso Intenso, diverse sortimente, 700 ml la doar 17,99 lei. Descoperă o lume bogată a aromelor intense. Un moment unic în fiecare ceașcă de cafea. Lor, trezește-ți simțurile. Lor, pleasure is gold. Napolact te vrea mic dejunist. Care e faza? Cumperi Napolact, înscrii bonul pe site și poți câștiga salariul pentru un an. 24.000 de euro. Micul dejun e dragoste.